lasă un abur de dor peste munți. Se aude o lină cântare, pe albe zăpezi trec călugări cărunți și ochii lor arde credință sub frunți la putna lui Ștefan cel Mare. Alunec încet peste dalele reci, mânec într-o rugă amară, iar Duhul ce nu are moarte în veci și nici scăpătare prin capete seci, mă întreabă, ce este în țară? Se zbate întrebarea pe arsânde făcri, măreazăm de cripta împărată, măreazăm cu o lume de suflete vii și spun cu durerea iubirii din tâi că țara nu e ca odată, că simplu-i pornit din blazonul divin și trage prin miriște carul, că frații de-o mamă aparte se țin și sângele lor declarate străin, fiindcă e altul hotarul, că după ce neamul a fost răzlețit și limbă o alta se face, ei bine, dar verbul nu-i chef de robit, că atunci împotriva lui Domnul ai pornit, când verb însuși spiritul zace. Spun toate acestea tăcând încordat și sfinții privesc cu mirare și în astă tăcere măreț s-a cadat, se aude în seară cum clopote bat la putna lui Ștefan cel Mare, prelung bat și aspru și tânguitor se varsă pe deal și pe vale. Și așa ți se pare prin sunetul lor că Ștefan vestește, nu moare un popor vândut de mișei pe parale, bat clopote tare de vuie în cuvânt, neîntuplecată întrebare, sunt două popoare cu același pământ, un singur popor e cu același mormânt la putna lui Ștefan cel Mare. Și acum invit în scenă corul de copii și Maria Stoianu. Unire, brațe.